Adrian Horvat! Adrian Sergiu Horvat, am crescut un pic în categorie, băieții sunt mult mai solizi. Va întâlni în cușca Erix Efsibiu. Pe un bucureștean de 96 de kilograme, măsoară 1,81. Este antrenat de George Stanciu, vine de la Agon București și se numește Cristian. Pentru că tot îl pomenea mai devreme împreună cu Alex Ganci, a apărut de undeva din sală și Răzvan Benche. Bun găsit! Bună seara și bine v-am găsit! Ce-i cu tine pe aici? Am venit să susțin pe Stas, un coleg de-al meu de la sală, să vedem, poate câștigăm în seara asta. Ce zici de meciurile de până acum? Sincer, eu sunt surprins. Gala a fost foarte dinamică, e adevărat, a fost salvată de knockout-urile astea, de tehnicile articulare prin care s-au încheiat unele meciuri. Ți-a plăcut una peste alta așa? Una peste alta a fost ok, organizarea este foarte bună. Ce să zic, MMA în România e la început de drum încă, dar pe viitor se pare că speranțe sunt. România tot timpul a dezvoltat sportivi și luptători deosebiți. Eu cred că și în branșa asta, pe nișa asta, pe MMA, o să ne încadrăm foarte bine și o să apară câțiva sportivi care o să facă spectacol și o să facă surprize. Foarte mulți kickboxeri au început să intre în cușcă. E adevărat, la noi, cum spuneai și tu, MMA-ul nu e foarte dezvoltat, nu se poate câștiga încă din artele marțiale combinate, de aceea sunt foarte puține gale și toată lumea merge în special pe kickboxing. Te-ai gândit vreodată să intri în cușcă? Nu m-am gândit, mi s-a propus, însă mi se pare cam dificil. Că încep acum să învăț lupta asta la sol, care mi se pare foarte dificilă, nu cred că mai am timp și nici răbdare să încep un nou sport. Ei, practic, nu e neapărat un nou sport, e o completare a ceea ce știi în momentul de față. Artele marțiale combinate sunt practic un cocktail din mai multe sporturi de contact. Da, avem box, avem jiu-jitsu, avem kickboxing și așa mai departe. Da, într-adevăr, solul e de bază aici. Am văzut un armbar foarte interesant în debutul galei olimpică. Mie aia a fost tehnica articularea serii care mi-a plăcut. Vă reamintim, sportivi, să luptăm în sistem MMA, 3 reprize de 3 minute. Suntem la... Ai vreun meci în plan anul ăsta? Știu, în următoarele gale, Clash, se vor organiza. Momentan nu am fost anunțat nimic. Sincer, noi de-abia așteptăm să te vedem. Și acum mi-aduc aminte ultimul knockout, da? Cel de la Brașov. Da, a fost frumos. Dați seama, eu vreau să am un meci cât mai repede, pentru că lipsa de meciuri, cu cât e distanța mea mare... Ruginești. Exact, exact. Ce început abrupt de meci. Lovitură frontală de picior. Lui Horvat îi se cere să iasă de acolo, ceea ce a și făcut. Serie extraordinară, câtă risipă de efort, câtă adrenalină. Lovește repetat Mitra, ia spatele, schimbă poziția, a trecut dintr-o parte în cealaltă. Și s-a terminat. N-a avut reacție. Ai văzut? Da, foarte repede. O ploaie de lovituri, o ploaie de lovituri. Stelian Gheorghe a lăsat meciul până în momentul în care și-a dat seama că nu mai poate să reacționeze Adrian Horvat. Câtă furie, câtă descărcare. Da, sunt șocat de ceea ce văd. N-am apucat să-mi dau seama de nimic și meciul s-a terminat. Foarte rapid. Plus că vezi meciul și de la o distanță foarte mică de ring, ai senzația să faci un pas în spate. Da, noroc cu plasa. Exact. Exact. E foarte agresiv acest sport. Să-ți aminte de meciul lui Sandu Lungu, când a picat peste corzile ringului. Da. Și vorbim și de super grei, adică peste 130, 140 acolo. Îl avem alături de noi pe câștigătorul acestui meci. Cum a fost
vii de la Agon, eu mă așteptam să văd mai mult jiu-jitsu, a mers mai bine pe brațe. Ai vrut să vezi mai mult jiu-jitsu? A fost o surpriză, ca să spunem așa. Am background de jiu-jitsu, dar ne-am antrenat pe MMA. Vreau să dedic asta fratelui meu, părinților mei, antrenorul meu George de la Agon, Filip, Bogdan, toți prietenii și toți colegii mei. Mulțumesc! Felicitări și mai așteptăm knockout-uri cât mai frumoase în viitor. Mulțumesc și mult succes! Mulțumim mult! Iată ce s-a întâmplat, ăsta este finalul. Horvat i-a dat spatele și n-a mai avut reacție, nu făcea altceva decât să încaseze. Da, și mi se pare că acele lovituri în ceafă, acele duc la finalul meciului, pentru că o lovitură în ceafă se știe că o duce un knockout odată. Aici Foarte sunt permise loviturile în ceafă. Nu, n-au fost în ceafă, au fost în lateral, au fost din lateral, da. De asta și Horvat stătea cu mâinile